Multe emoții, plăcute, o să spun, cu multă dorință de a împărtăși lucrurile. Mă bucur să fiu din nou în această seară, în această zonă, în care să pot să ofer un premiu unui profesor, unei profesoare excepționale. Și o să încep a vă spune că există profesori care reușesc să aducă lumea mai aproape de elevii lor, care scriu proiecte europene, care creează oportunități, care schimbă școli și care creează drumuri noi, deschid drumuri noi. Profesori care, o să spun că nu obosesc să viseze pentru elevii lor atunci când realitatea pare să le pună limite. Profesori care adună resurse, care construiesc încredere, care creează rețele de sprijin și modelează viitorul pas cu pas. Astăzi doresc să o celebrăm pe această profesoară care prin munca sa neobosită a reușit să aducă în școala ei peste 900.000 de euro prin proiecte Erasmus+, care a reușit să le transmită elevilor ei emoțiile. Faptul că educația nu are granițe, cea care a reușit să îmbine, o să spun, știința cu empatia, rigoarea cu bucuria comunicării și mai ales educația cu sufletul comunității. Haideți să vizionăm filmul. Nu doar că m-a influențat, mi-a și definit viitorul și omul care am ajuns azi. Adevărata persoană care mi-a insuflat credința că viața își are și partea ei bună, că nu totul o să fie roz, dar nici negru. Prima persoană, aș putea să spun, din mediul ăsta academic, care a avut o implicare activă în viitorul meu. Datorită empatiei pe care o emană la orele cu dânsa, mă face să fie un model de urmat în viață. Este un ghid atât spre dezvoltarea mea în școală, cât și spre dezvoltarea mea personală. Scoate niște sfaturi care sunt foarte folositoare în viață, pe care, sincer, și pe mine m-au ajutat în foarte multe cazuri, ca și cum ar scoate un as din mânecă. A fost prima mea ghidare și șlefuire, așa ca și tânăr elev, aș putea spune. De multe ori îmi dau seama că nu e doar relația elev-profesor, ci relația dintre noi ia o amploare mai mare și duce la o altă conexiune. Tot timpul a insistat și a punctat să nu uităm, să rămânem empatici, să rămânem mereu obiectivi și să nu ne pierdem niciodată valorile și principiile. Ar face tot perfect, ar dori să iasă totul bine, să salveze orice situație. Vreau să-i mulțumesc, doamne profesoare, din tot sufletul, pentru că mi-a deschis ochii în ceea ce înseamnă viață. Să o aplaudăm pe Gabriela Sabău. Felicitări! Știm, nu e ușor, știm. Aveam atâtea în cap și nu mai știu nimic. Dar nu e o problemă, că am emoție. Și când ai emoții, înseamnă că spui ceva adevărat și spui ceva din suflet. Și povestea mea e una plină de emoție, trăită în fiecare zi, la intensitate. Mă duc și eu puțin în timp și spun că de ceea ce fugi, nu scapi. Nu voiam să fiu profesor. Și o spun sincer, mama îmi spunea în clasa 8-a să merg la liceu pedagogic. Nu. La facultatea de inginerie chimică n-am făcut modulul pedagogic, pentru că am zis nu. Dar iată-mă, din 2007, într-o lume
din care nu mai vreau să plec. Și cu atât mai mult din 2018, de când am câștigat primul meu proiect, după ce 2015, 2016, 2017 au fost sortite eșecului, dar nu m-am lăsat, pentru că și la Silicon Valley, dacă vrei să ajungi, trebuie să ai eșec. Eu nu sunt la Silicon Valley, sunt la Merito, dar pentru mine e mai mult decât Silicon Valley. Și am scris primul proiect și am plecat. Am plecat cu copii modești, pentru că eu vin dintr-un oraș mic și mă întorc. Am ajuns să fac chimia, dar să nu profesez ca și chimist. Iar azi, chiar dacă nu lucrez cu substanțe și nu le combin și nu lucrez cu eprubete, cu Erlenmeyer sau cu Berzelius, lucrez cu ceva mult mai sfânt și mai scump. Lucrez cu suflete și încerc să modelez aceste suflete. Și dacă n-am ajuns să fiu chimist, vreau să spun că simt și vreau să cred că sunt un alchimist al încrederii. Și anume că pot să transform orice teamă în curaj, că pot să transform orice neputință în vis și mai mult de atât pot să aduc inima în școală. Și da, e un moment de recunoștință și vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc și mă înclin în fața dumneavoastră și vă sunt recunoscătoare și mă înclin în fața colegilor mei care uneori poate nu mă suportă, dar vin dintr-o școală unde Horia nu este doar un acronim, Horia este o școală unde văd hotărârea în fiecare elev care își pune vise în trăistuța lui modestă de țară, unde onestitatea este extrem de importantă, unde respectul nu se impune, ci se câștigă prin lucruri simple, unde egalitatea împreună cu empatia creează punți indiferent de diferențe și unde ambiția, când e împletită cu altruism, nu că îți dă ție succes, dar îl dă și celor de lângă tine. Și vreau din tot sufletul să-mi permiteți să mulțumesc colegilor, elevilor, dar nu în ultimul rând familiei. E aici și îi mulțumesc. Este soțul meu de acasă și este directorul meu de la școală. Și îmi place să o spun și ca să trezesc așa niște zâmbete, este șeful de la școală și subalternul de acasă. Și da, vreau să-i mulțumesc și să îi spun că ai fost ancora mea în multe momente. Și prin tăcerea ta uneori, prin critica, cum îi spui tu, constructivă, sau prin buciumul de a nu renunța, am ajuns unde am ajuns. Am ajuns într-o școală unde cultivăm valori, am ajuns într-o școală europeană și mă mândresc, da, sunt peste 900.000 de euro care i-am scris din proiectele în domeniul formării profesionale, bani de care au beneficiat peste 300 de elevi care au fost în mobilități din perla Atlanticului Madeira și până în Istanbul, Grecia, Turcia, am spus Turcia, da, Spania, Cipru, Portugalia, Bulgaria și cred că, nu știu dacă am uitat vreuna, dar copiii mei, pentru că îmi place să le spun copiii mei, că am unul căruia îi mulțumesc, că mă suportă și că e aici, alături de mine și uneori mă privesc și e oglinda mea și doresc să ajungă departe. Ea este copilul meu natural, dar mai am sute de copii. Am sute de copii pe care iubesc și nu voi înceta niciodată să iubesc. Mă înclin în fața dumneavoastră, primesc cu smerenie acest trofeu și îl dedic tuturor profesorilor din cenușăreasa învățământului, învățământul tehnologic, cu copii din mediul rural și nu numai, ci tuturor profesorilor care în tăcere, cu blândețe,
cu empatie, dărâmă ziduri. Luați microfonul că vorbesc mult. Mulțumim! Mulțumim!